vă supărați. Aici stățișul. Pentru că golanii de cartier la nevoie se cunosc, Puia a venit la penitenciar ca să-i aducă lui Sișu un pachet de Paște. Opa? Ce? Ce? E CD-ul, tu nu vezi că e super sigilat, e original, e Sălăjean Lăv, frate. Rămâne, vino coaș. Vino coaș. Opa. Și ăsta o... Eu sunt bagabon, frate, e bun pentru autoapărare. Nu trage dos. Ia, de fapt îl păstrez eu. Treci? Vino coaș. Eu... Treci, mă. E ceva pe... Stai mă acolo jos, treci acolo jos. Stai acolo jos, hai că vine acolo. Stai acolo jos. Uite, ești nebun la tot. Ce aveți, mă? Stați aici, vorbiți. Băi, ce fac frățioare? Sălăjean, frate! Ce nu mai vrei? Ce faci, mă? Ce e să făm, mă, vagabunți, ori dai iure pe aici? Bă, ești bine, mă? De ce am, bă? Bă, sigur nu te-au bubuit ăștia, n-ai scăpat să pună pe jos? Dă-i cu minte, mă, păi fac de-astea, eu e bagabun, fratele tău, că eu crezi că mi-au fapta iure, ești nebun. Așa. Ia zi-mă, pe cartier, băieții, bagabunțeală, tot așa, pe Sălăjean, e bine, nu? Da, e tot așa, mă, e bagabonțeală, Nu mai cum stau eu zici, mă, aici, mai ales acum de sărbători, mamă. Fii atent, fratelo, am ceva pentru tine. Ia. Sălăjean Lăv, frate. Ți-am dedicat și o piesă. Bă, ești nebun? Ia fii atent ce scrie acolo. Bă, ești nebun, moarte, frățioare. Bă, și așa era în care răci, băi, pui aici aspirină, oha, de unde, mă, mâncați și mersi frumos, frățioare, respect. Fii atent. Și mai e ceva pentru tine. Ce, mă? Dă-mi coa. Bă, ce faci, mă? Bă, ne poftă, mă, ești nebun. Băi, nu sunt de-alea, bă, nu sunt de-alea. Dar ce este, Uite, astea roșii. Astea roșii sunt așa. Belea, mâncați-și gura ta. Pupați-și capul ăla. Și astea verzi. Astea verzi sunt mai așa, mai... Mamă, e bine de tot. Mamă, trăiască familia, ești piesă, mersi frumos, băgați-și gura ta. Și astea albastre? Băi, pui, acum e cu astea? Astea albastre sunt posible, mă. Păi ce ai făcut? Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Păi tu știi când s-au scumpit ouăle, frate, de când nu dai intratul aici? Bă, tu știi super mult, frate, ai noroc care e purașul tăranului de la care e ieftine și bune. Bă, dă-i și tu că... Ia și domnul Voia, cer scuze că vă deranjez. Am văzut așa că aveți ouăle astea așa frumoase și am auzit că ați vorbit și de țăranul ăla de care luați ouăle și dacă puteți să-mi faceți și mie rost de câteva vrut. Eu te mă, băi, n-am cum, băi, tu știi cum e de sărbători și câteva acolo, așa, nu? Hai, mă, că suntem golanci, hai că ajută, omul. Câte vrei? Vreo 30. Bă, că la profesioniști. Bine, mă, hai că văd ce pot să fac, când le vrei. Dacă se poate înainte de înălțare, doamne. Hai că vedem. Bine, Da, bă, dar poți, mulțumesc. Bă, dar ești nebun, dar ăsta crede că sunt cloșca cu pui de aur. Dă sânge pe ăsta, tu lasă vrăgeala, zic că mai vin la fratele tău să... N-auzi, mă, de înălțare? Băi, Băi, ești nebun. i-a dus și lui fratele tău niște ovodale de bagabonți ca lumea, nu dă fraieră părinți de ăștia. Normal, mă. Și puia, vreau și eu cozonac, mâncați-și. De care? Bă, de care? Dă la super spațial de ne face rost tataie din Amsterdam, mă. Nu pot, băi, e super greu. Băi, tu fratele tău, băi, fuie, bă. Mă, suntem bagabonți. O să-mi cere că o să te rezolv. O pumpă marihuana să frământ. Așa, frățioare. Sălăjean Lăv. Hai, te pupă fratele tău să treci. Pa, ne vedem afară. Bă, hai. Pa, mersi. Noroc. Hai,